Dragilor, cum voi și taică-miu azi la celebrarea în aer liber, tot de aici, de mai val de lângă lac, vă doresc toate cele bune, numai iubire. Doamne ajută să reușiți tot ce v-ați propus în carieră. Și Răzvan și Andreea, să învârtiți banii cu lopata, cum să zice. Așa măcar vreo 5-6 apartamente în Cluj. Și da, să vă iubiți și să munciți, asta e cel mai important. Mai mult, ce să mai zic. Să fiți fericiți. Vă pup pe naș. Și nașa. Dragi miri, soț, soție, vă doresc din suflet fericire. Fericire să o căutați în casa voastră, într-o casă îmbelșugată, prin care îți alergi copii mulți, veseli și frumoși. Căci bucuria lor e fericirea voastră. La mulți ani pentru ziua asta și să fiți sănătoși. Doamne ajută! Salut Andreea, salut Răzvan. Știu că sunt un om foarte de treabă și amuzant. Și el la fel. Și eu la fel. Nu știu dacă o să ne putem îmbăta ciocan în seara asta. Nu prea pare să meargă alcoolul. Am mai avut seri din astea și după m-am bătat ciocan. Nu e exclus să mă îmbăt ciocan și acum. Dar dacă nu mă îmbăt ciocan îmi pare rău, n-am să fac entertainment prea mult. Eu o să vă urez doar casă de piatră. La fel, nu o să mă îmbăt ciocan în seara asta, că nu pot. Dar la bar la Caciuc rămâne deschis, deci o să continuăm acolo petrecerea. Și noi nu suntem cuplu de gay. Mersi. Dragilor, ne bucurăm că suntem aici. Vă urăm casă de piatră, să fiți fericiți, să faceți copii frumoși. Ne bucurăm că suntem alături de voi. Nu ne cunoaștem de atât de mult timp, dar eu cred că avem o prietenie solidă și din prima secundă a fost chimie între noi. Dansăm și la botez. Exact! Răzvan, ai uitat când mâncai hamburgeri de la Turcu. Acum ți-o ars pe meniuri de la Cucoreni. Ești șmecher, mafiot. Azi când ne auzim noi la Răzvan Bairam, vezi tu care-i socoteala. Vezi. Care e socoteala? Ea e papagalul meu, am luat-o să-mi explice, să-mi povestească care-i. Hai, să avem verde la nuntă, te pup. Casă de piatră. Casă de piatră. Dragilor, noi vă urăm să fiți fericiți, casă de piatră, multă iubire, pentru că deja există între voi și... Foarte mulți bani! Oricum a plouat azi, deci oricum o să aveți și să vă iubiți așa cum vă iubiți acum, până la adânc bătrâneți. Chiar și după, deci după ce muriți, la fel să vă iubiți. Vă pupăm! Hai, începi tu! Salut Răzvan, salut Andreea. Vă dorim casă de piatră și noi suntem aici să ne distrăm. Și Răzvan, să știi că ești singurul bărbat cu capul mai pătrat decât al meu. Și Andreea, să ai grijă și de tine și de el și... Ne vedem la Cluj. Noi ne distrăm acum, așa că... Pa! Răzvan, salut Andreea! Chiar dacă mâine am autobuz la 8 dimineața, eu cu Dania, eu o să beau, o să mă îmbăt și o să conduc eu autobuzul mâine. Și vă așteptăm pe amândoi la cafea, acum că sunteți căsătoriți, nu doar pe Răzvan. Da, eu obligă verigheta asta. Da, și le urăm casă de piatră.